Și bine v-am regăsit la un nou vlog. Azi o să ne jucăm Stumble. Știu că sunt pe beta pentru că am vrut să intru, că era o roată gratis, dar din păcate s-a scos. Da, hai să dăm. Uite, și aici nu știu de ce arată așa. Hai să dăm un play. Da? Fac un videoclip cu Stumble. Și să vă abonați și să dați like și un clopoțel. Să scrieți în comentarii dacă v-a surprins câte Stumble token să am. Mama, nu harta asta, nu-mi place. Că de atât de șmecher au fost încât am zburat pe sus. Like și subscribe. Like și subscribe. Ce-mi place mie să dați like. Ce v-am trimis și vouă, like. Like dați. Frumos să lași un like așa aici. Haide, mă! Nu mi se pare normal că mi se mișcă prea repede ecranul. Dați un like și subscribe și clopoțel. Nu m-a calificat. Hai să dăm 3 spin-uri. Nu, banana. Am dat să... Am că dau banana de aur. Mai dau 10 spin-uri. Pentru că special mai bine. Era o dubicată de 700. Special! Nu! Specială! Capitan de aur e cel mai rar. Dar el pot fi și celălalt. Nu. Să nu țineți niciodată, dacă vreți special, nu țineți șanse de legendar, pentru că vă pierde șanse de specială. Nu, mă! Nu vreau banană. Uite capitanul al meu de aur. Asta e roată și dau alte 10. De ce mi-a și legendară? Special! Na, mă! Dacă auziți ceva pe hârtie, nu băgați, înseamnă că sora mea se ceartă cu o prietenă. Să nu dea telefon la școală. Stumble, mai zice, mai tare, Stumble, că... Specială, bine! Specială! Și panda roșu, dă tot, mă, dă tot! Da, mă, da, specială, da, mă, da! Deci știam eu, mă. Uite, vedeți? Că nu mi-a picat legendar, dar după specială. Specială, uite acolo, un colț. Hai să mai dăm încă un spin. Să dăm și noi un spin. Dragonul, un epic mi-a picat. Acum hai înapoi într-un alt meciană. O să dau un pic stop, nu uitați. Da, gata. Sunt 25 de player, că am făcut de o party
și sunt și e pe Brogdeș. O să încerc să fac explorify-uri, că vreau să vă învăț cei care nu știu. Dacă nu iese să nu râdeți de mine, că e râd rău. Luați până de rău. Ieri am avut un noroc, un gel mi-a picat. Bă, mi-a picat. Nu, sora mea i-a picat prima specială. După aia eu, după aia sora mea, dar cred că știu să fac așa. Așa o treabă. Deci, acolo este. Nu mi-a reușit săritura! Nu. Așa să faceți. Noi azi o să vină sora noastră mai mare de 21 de ani și o să am Fortnite. Nu cred. De acum vă las pe filmare. Deci, să vă învăț ceva. Dacă nu știți că 1 plus 1 face 11 sau 1111 că să e și plusul cu 2 linii, înseamnă 1111. Dacă nu face 2. Am vrut să învățez dacă vă prindeți. Eu fac. Atunci s-a adăugat harta nouă. O să zic că mi-a venit. Dacă nu mi-a reușit explorify, nice. Aproape. Băi, apropiicică. Uite această hartă. Să apuc cu 14. Da, o să mai jucăm încă, să zicem, 3 meciuri și o să închid episodul. Pentru că deja au durat o grămadă de minute. O grămadă de minute. Uitați harta nouă, bă. Uitați-o, bă. Mie nu-mi place. E grea. E prea grea. L-mor. L-am omorât. M-a omorât ăsta, m-a omorât botul, mă. Și de-aia nu-mi place mie harta, că e prea grea. Și boții știu să joace. Mi-mi place botul. Bă, mai văzut un om care să zică, bă, dar cea mai grea hartă și cea mai enervantă și cea mai rea este Brogdeș. Eu m-am auzit unul care nu-i place Brogdeșul și îi se pare greu. Nu mai știu acel vlogger, dar a zis într-un episod. Nu cred că a picat Brogdeș, pai de mama mea. Dați un like. Dacă încă n-ați făcut-o, dați un like acum. Cei care au făcut-o, le mulțumesc din tot. Că m-am uitat la o grămadă de chestii like-ul ăla. Bă, dau cu like peste tot, dau. Gugu. Cucu.
Bă, dar răi. Nu să fiu singur, nu să mă găsesc. Se scoate bloc, deci vreau cu 2 boți. Da, gata. Să fac ceva imediat. Cine pe sotul? Sau nu. Chema. Botizăm, sunt un player. Speciala. Uite ce frumos e speciala. Da, au fost capot. Și aici se termină videoclipul. Pa, pa! Trebuie să vă dați și pe mine și Speciala! Nu, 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 nu. Nu legendar. Special. Special Luca. Luca Covrigu. Luca Covrigu. Luca Covrigu. Și la pe care le-am dat asta. Câte am dat? Am dat 7, da. Mai dăm încă 10. Press la Pepic. Nu cred. Nu vreau legendare să dau, mai dau eu 2. 3 stile. Nu știu cum consuma. Deci nu știu cât mi-a consumat. Specială! Nu! Ultimul spin. Specială, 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 specială. Nimic. Nu mi-a picat nimic. Mai dau un spin. Oh! Nu, mă, nu! Bine, și aici s-a încheiat episodul de azi. Pa, pa!